Salut, salut! Am un mesaj foarte important pentru acest episod. Toată lumea care dă comentariu va apărea la începutul următorului videoclip. Hai cu video! Subscribe la Max Slimy. Perfect, mulțumesc mult! Rege! Salut, salut și bine v-am găsit la un nou episod șoboscârțat, malachiat și toate bolile cu A pe acest canal. Nu uitați înainte să începem să apăsați acolo pe un buton de like, să strângem și noi câte like-uri? Zi, Rafe, tu. Vreau să văd 10 like-uri. 10 ligheane. Bine, bine. Hai să vedem dacă se poate, dacă e posibil. Suntem aici cu niște oameni foarte speciali. Dobra Drogatul de la Reșița, Malacai, taci mă în pula mea, și cu Faneluj. Astăzi o să jucăm niște bad words. Uite mă, hai că e bine, hai că e bine că suntem cu oameni aici. Dar tot e cu 3, coaie, tot e cu 3, e prost. Bă, dar Ce nu mai pula mea faci, Malacai, băga mea și pula în sufletul tău. Bă, vere, e... harta e de Taci, tine. dracu, omoară-te. Da, ce pula mea. Tu te dracu. Malacai, suntem doar noi. Rafaele, dacă nu cunoști jocul, te rog frumos Strean, tații. soț, am zis să nu treci de 5 decibeli. Nu uitați să apăsați și voi pe un buton de like acolo jos. Dacă strângem... Câte like-uri să strângem, Rafe? Zi tu. 10. 10. Dacă strângem 10 like-uri, avem încă un episod. Dacă Haide. facem și 15 comentarii, ce se întâmplă? Malacai, taci în pula mea. Dacă facem 15 comentarii, te luăm Are toți să- în pulă. Hai să facem bridge aici, Rafe. Nu. N-am mai Hai, filmat Mari. de mult timp, mă simt înapoi în formă. Am fost pe fonduri de clacare, pe fonduri de oboseală mult. Am lovit mașina. Multe chestii rele, Mașina. Rafe. Am lovit femeia. Malacai, tu, ți-am zis să Stranță, nu mai domn. vorbești. Lasă. Încearcă să nu mai vorbești. Te iau. Hai mă la verde, ce pula mea. Eu n-am niciun Ma, smaragd. pula pe mă mine, că eu nu băi. mor. Pula Bine mea mă, să hai mor că vin eu. și eu. Hai că vin și eu de Eu sunt lângă pula Rafe, mea. mut. Mamă, că Eu suntem sunt ăștia Zega. adevărați, noi suntem. Hai mai repede. Dați-l. Sparge-i mă aici. Hai, dai. Am căzut în Și voi. a plecat patul. Rafe, a plecat patul, Rafe. Ia uite, mâncați așa. Bine. Deci, hai să vedem. Combo! Și Spar patul. Mamă, Cătăline, mișcă-te odată. sparge, N-am Malacai, că-l țin pe ăsta. N-am pickaxe, Hai să batem, hai să batem. Am venit să ajut, am venit să ajut. Mâncați așa pula ta, mâncați așa pula ta. Bă, Malacai, poți să spun și o întrebare? Da? De ce pula mea vorbești pe clip? Luați-o pe jos, eu o iau pe sus. Bagă. Dă-i cu Bagă TNT, acum. mâncați așa. Dă-i cu TNT, Păi, l-am mâncați pus așa. prost, rău. Mort unul, Unde-ai pus prost? Am mort pus al prost. doilea, ba, dai. Sparge. A Da, mă, plecat patul, Fanelu, Rafe. uiși. Rafe, a Am plecat. venit să-i campăm. Sunt clonul. Bă, ăsta fuge, mă. Fuge, mâncava și. Fuge și ne sparge patul nouă. Hai să vezi ce face Nicio curva. șansă. Mort, Au. mort, copile. Nu uitați să apăsați acolo pe un buton. Hai să vedem în continuare. Vă mâncava și haideți la ăștia. Nu mai am, mă, ia sari direct. Ia, Am uite 5 cum așteaptă. diamante. Vezi cum așteaptă, vezi cum așteaptă. Dă-i Niște. așa. E slab rău de tot, e pierdut pe hartă. Nu uitați să apăsați și voi pe butonul de like, să-l rupeți în două. Rafe, Nu unde ești, uitați, Rafe? dați pe un buton, dați pe un buton. Mă moară. Eu spar la pat, spar la pat. Sparge. Am murit, să știi. Și eu mor. Și eu. Malacai, mor! Vin. Dar cum ai ajuns acolo la patul lor? Hai că l-am Din asupat. apă. Hai, Zdrențu, hai! Hai că spar patul. Mort. Dă-i. Hai că-i spar patul. Victory. Victoria, Rafe! Spargeam patul. Victoria! Rafe, Victoria! Wow. Ia uitați, mâncava-și gura voastră. Nu uitați să apăsați un buton de like pentru această victorie Butonul ăla de like și șoboscârțată. butonul de subscribe. Malacai, mai taci, dracu, că mi-ai făcut capul calendar. Păi ți-am făcut victoria. Bă, nu Aoleu. vreau să te mai auzi. 3 paturi am spus. Bag picioaca la bot. Auzi ce a zis Rafe? Ești plecat de acasă de o lună, ești plecat de acasă. Nu mai dai pe acasă. Îți dau cu smeclăzău pe la bot. Asta e. Marius, Hai la Marius, galben, e Marius. singur. Hai Hai. pe el. Haide, Slayer. Putu-ți mătii. Un bloc n-ați mai putut să construiți, mă. Bă, ăștia-s pro player. Hai. Am căzut în void. Îți dau coțetul la cur. Du-te dracu de Vine albastru, mâncava-și. Dați aici gura să vezi ce-ți fac. Mă sparge la bot ăsta, ești nebun? Că ai vreau să aud niște liniște de la tine. Futuz. Are. Vină și nu mai comenta. Hai mâncava-și, Nu hai. albă străl. Hai mânca. Ia uite ce-mi face ăsta.
Băi, nu văd că M-a bătut, mă, M-a omorât. dă în mine. Băi, îi bat pe albaștri, mă lași? Bă, Malaca, uite acasă să băgăm obsidian, băgăm și pula în sufletul tău de Taci din prost. gură! Ia mă, vere, ți-am lăsat în chest. Face timp, mă, taci cu tactul, Rafaele. Raport, eu... Malacai, dacă îți mai aud gura odată, vin la tine și te dau cu capul de calculator. Bă, o să Bă, sparg Malacai, tastatura. dacă mai vorbești pe clip, Nu e dau aia cu capul de toți pereții. Ajutor! Deci, la Gaming Week Festival din acest weekend, Rodby a văzut canalul nostru și a zis că este foarte bun. Vreau să-l salut pe această cale și să-i mulțumesc. Ne-a zis că nu cerșim destul like-uri, așa că v-aș ruga să apăsați pe un buton de like, că ăsta mă sparge în gură. Bă, iau stăm doar acasă și le sticlă. bag TNT-uri în continuu și Eu voi am băgat strângeți pula. TNT-ul. Păi da, dacă te duci singur ești prost. Dacă mai vorbești așa... Hai, dacă că nu mă mor! veniți. Mai are o inimă, mort. Mai am o Hai inimă. pe ei. Hai, Rafe! Parcă mă joc singur jocul ăsta. Și hai pe ei. Mai taci în pula mea de zdreanță proastă, Malacai. Am sărit în cap, le-am sărit în cap, le-am sărit în cap. Și eu. Ah. Click. Hai, faneluși, că ne-am spart patul, am fireball. Hai, mâncați așa, hai. Am 6 diamante. Ia uite, mâncați și pula ta ce mi-a făcut. Sau doi. Sunt Doi. Hai, în continuu. Hai, mă, hai la ăsta, la albastru, hai. Hai, mânca-vă și. Ăsta vine spre noi cu TNT. Dă-i. Dai tu apă de tu. Hai la asta, hai. Cu cine sunt? Ia uite, mâncava și. S-a drogat. E gheboasă la Untold. A sărit jos. Merge la diamante, Dă-i mâncați și dă-i Malacai, dă-i. Stai că le iau eu în pula acum. Ia-i la ăla. Aoleu, dar ce sare așa, bă, că mi-e pula în el. Bă, e canguru. E imogen. Face, mă! Vai de capul meu, ce Mort, face, Imogen! mă, de la noi? Nu e mort. Mai E satură. invizibil. Uite-l aici. E la noi la bază, la noi la bază. Bă. A, nu știa că avem Nu obsidian. știe el prostul. că aveam obsidian. E pe substanțe interzise pe Iarăși a clipul dat, ăsta. E cu iarăși a dat. substanțe Băi, interzise, vai, mâncava. Iarăși a dat, mă. Suntem pe fond de clacare. Pe fond de substanțe. Am căzut Suntem pe pe hartă. fondul... Ia uite-l că vine. Vine mâncavaș. Unde, Vine mă? la noi? La mine, e la mine. Vine acum. O, păi cu cine pula mea mă joc cu aia de construiește ăsta? E rupt ăsta, e rupt. De Ești rupt, unde? mâncați așa. Ești rupt, că te rupe, Slater. Mâncam ei pula. Bă, dar cum fuge? Are de toate. Ia uite cum Ia, e invizibil. De unde? Că i-am scos. I-am scos Bravo. șmecheria din cap, Rafe. Am căzut pe Vine hartă. la noi. L-a spart. Băi, pune Bă, blocul rapid. dă-te. Stai că-l bat, Baie. Omoară. Hai, Cătălin, mișcă-te în pula mea, Rafaele, că ești pe lângă. Hai, scap, hai! Hai, re! Ia uite-l, a sărit! Dă-te la O, el, dai vei. bă, de copilul ăsta, mă. Lasă coboare de acolo, mă, mă! mâncați așa! Pizdo, coboare de acolo, pizdo. Te pe substanțe de alea interzise, Rafaele, le știi? Nu. E, nu. Am auzit de la Malacai ăsta. Sare, fii atent că sare. De ea aveți smaralde. Nu avem, nu ne dracu să avem. A picat în voi. Smaralde. Fuck, câștigat. Suși pula. Rafe, ia vină încoace să Bravo, facem așa un Marius. outro frumos, ia uite-l. Hai să vedem. Ei, Ia uite cu scabul ăsta. Și cam acesta a fost acest episod. Nu uitați să apăsați acolo pe un buton de like. Hai, vreau toată lumea cu un mesaj ceva, ia Să ziceți ceva. spargeți butonul ăla de like, dați cu pumnul în el până nu mai poate. Da. Hai cu liker, multe likeri. Și pe butonul de subscribe și vrem multe comentarii cu cine vi se pare că a jucat cel mai bine în episodul ăsta. Nu Și uitați, vreau dacă v-a comentariu plăcut acest episod și scârțat și găinat și toate malachiile, să dați un comentariu, să apăsați pe butonul de like și pe subscribe. Și cam acesta a fost episodul, nu? Și o să dați un comentariu cu cine vi s-a părut cel mai enervant pe videoclipul ăsta. Eu zic că Rafael. Eu vreau Clar, să... Malacai. Taci un pic, eu vreau să scrieți în comentarii dacă vreți să-l mai vedeți pe Malacai în următoarele episoade, că eu nu prea mai Ăla vreau. nu, ăla nu, Dacă ăla sunteți nu, de eu nu aceeași vreau. părere. Și cam asta a fost Vedeți episodul. comentariile. Hai, Nu pa, pa! știu, ăsta video, cum vedeți comentariile. Alright.